Aș dori să încep această discuție cu un citat din doctor fiziokinetoterapeut Daniela Ene, care afirmă următoarele. Tot ce este viu se mișcă. Organismul uman deține peste 600 de mușchi, de acțiunea cărora depind multe procese fiziologice, mecanisme de reglare, regenerare, producere de căldură, sintetizare și gestionare a resurselor de energie din corp, eliminarea de reziduri, de metabolism, îmbunătățirea vascularizației, menținerea stării de bună funcționare și tinerețe din organism. Lipsa activității musculare înseamnă o îmbătrânire precoce a tuturor țesuturilor și organelor, o lipsă de întreținere și regenerare a acestora. Pe scurt, sedentarismul este incompatibil cu starea de sănătate. Pe această temă, legată de lipsa stării de sănătate și anume obezitatea la tineri, o avem astăzi invitată pe doamna profesor doctor habilitat Dana Bădău de la Universitatea George Emil Palade de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie din Târgu Mureș. Bună ziua și mulțumim că ați răspuns invitației noastre, doamna profesor. Doamna profesor, în România, epidemia de obezitate a luat o amploare extraordinară, în special în ultimii 10 ani și chiar în rândul tinerilor, un procent semnificativ de populație suferind de această afecțiune. Știm faptul că sportul este o componentă esențială în abordarea obezității. De aceea aș vrea să vă întreb care este impactul, care este importanța exercițiilor fizice asupra pacienților cu obezitate și supraponderalitate în abordarea dumneavoastră. În primul rând, doresc să mulțumesc pentru această invitație. Totdeauna când se discută despre obezitatea juvenilă, noi cei din domeniul activităților fizice suntem, să zic eu, niște luptători de primă linie, alături de medici, în combaterea acestei obezități, în special prin faptul că tipologia și diversitatea de exerciții fizice pot contribui la optimizarea stării de sănătate, care este unul din principalele obiective ale educației fizice. În al doilea rând, la asigurarea unui echilibru psihofizic, pentru că mintea și corpul trebuie să conlucreze împreună pentru a asigura starea de sănătate. Și nu în ultimul rând, unul dintre acele obiectiv major al educației fizice și a tuturor activităților fizice, considerăm noi specialiștii din domeniu, că este dezvoltarea fizică armonioasă. Iar când vorbim despre obezitate, noi oarecum legăm această obezitate și de sedentarism. Ele sunt în foarte multe cazuri legate și sunt intercondiționate și ne dorim ca prin programe, prin recomandările, prin ceea ce noi facem cu acești viitori obezi atunci când se adresează nouă, să le schimbăm puțin stilul de viață, să le schimbăm puțin ceea ce înseamnă indicii, parametrii de sănătate și, nu în ultimul rând, să-i ajutăm să se integreze social, pentru că, de regulă, adolescenții, puberii, care se simt bine, arată bine, au și un nivel, să zic eu, de preocupare intelectuală ridicat, au și o șansă mai mare socială, de integrare socială. Nu vreau să fiu aici, să zic eu, puțin negativistă, dar trăim într-o societate în care, deși se vorbește foarte mult de egalitate de șanse, totuși, la nivel personal, există aceste mici, să zic, atitudini de discriminare a diferitelor categorii de populație și cred că în anumite cazuri și copiii sau adolescenții cu obezitate sunt puțin marginalizați, dacă nu chiar discriminați, de ceilalți colegi sau de alte categorii de populație. Și cred că este unul dintre marile noastre responsabilități să-i ajutăm, efectiv, să-i aducem, în primul rând, din punct de vedere al sănătății, într-o condiție fizică bună și să le dăm o șansă mai mare de integrare socială și, de ce nu, să aibă o viață frumoasă și complexă, așa cum toată lumea ne dorim să avem.
Foarte interesantă motivație. Și ce fel de exerciții recomandați pentru tinerii Păi, cu în primul obezitate? rând, eu cred că sunt în asentimentul colegilor mei. Eu aș merge pe varianta cardio, exerciții de rezistență, de îmbunătățirea rezistenței generale, pentru că ceea ce ei trebuie să conștientizeze este faptul că ei trebuie să piardă în greutate. Obezitatea asta presupune un indice de masă corporală excesiv și pierderea în greutate se poate face doar prin exerciții cardio. Aici aș vrea să specific faptul că nu este suficient ca adolescentul juvenil obez, ca să zic eu, sau adolescentul obez doar să aibă inițiativa de a vrea să slăbească. Trebuie să și facă ceva. Deci să pună teoria în practică sau ideea în practică. Și acest lucru cred eu că se poate realiza cel mai rapid și cel mai eficient prin exerciții cardio. Asta presupune un program constant de cel puțin 3-4 ori pe săptămână, de minim 45-50 de minute de exerciții cardio. Exercițiile cardio sunt foarte variate, adică eu niciodată n-aș recomanda un anumit tip de exercițiu. Cred că aici trebuie să avem în considerare puțin și preferințele celor la care noi le recomandăm aceste exerciții. Și aici preferințele pot să fie foarte variate. Sunt unii care le place să practice sporturi indoor, alții outdoor. Sunt copii sau tineri care le place să meargă pe zona în care se combină muzica cu partea cardio, cum ar fi zumba. Sunt alții care le place să exerseze sporturile tradiționale, jogging-ul sau ciclismul sau natația, înotul. Deci varietatea de mijloace este foarte, foarte mare. Și din experiența mea personală pot să spun că în momentul când am prescris un anumit tip de program, crezând că ăla e cel mai eficient pentru copiii sau adolescenții obezi, nu a fost neapărat sau nu neapărat așteptările au fost acelea, nu s-au concretizat la fel în practică, pentru că dacă recomandăm un exercițiu care el nu-l preferă, tinde să renunțe. Și de fapt noi ne luptăm aici, pe lângă faptul că vrem să combatem obezitatea, și cu această mentalitate de renunțare. Ei trebuie să fie conștienți că, așa cum au devenit obezi, probabil într-un timp îndelungat, la fel și expectanțele lor să intre într-o formă corporală și într-o formă fizică bună, trebuie să fie în timp îndelungat. Și atunci, recomandarea mea este, mai ales că e vorba de adolescenți sau copii, toate recomandările Organizației Mondiale a Sănătății recomandă la această vârstă minim 60 de minute zilnic sau măcar, să zic, 300 de minute pe săptămână. Efort moderat. Asta înseamnă că de 5 ori pe săptămână puberul nostru obez, adolescentul nostru obez, trebuie să meargă să facă activitate fizică. Activitatea fizică, pentru a pierde în greutate, toate studiile demonstrează că trebuie să depășească 30 de minute, spre o oră, spre 60 de minute. De ce? Pentru că în primele 30 de minute se consumă rezervele energetice de la nivel muscular, iar numai după ce depășește efortul constant și sistematic și continuu, că de fapt asta înseamnă efort cardio, se consumă din rezervele adipoase. Că exact aici, acolo trebuie să intervenim noi prin exercițiu fizic, să diminuăm rezervele adipoase, astfel încât raportul dintre înălțime și și greutatea corporală să se încadreze în normalitate, normă ponderabilitate, nu să fie în zona de obezitate. În zona asta m-aș duce. Eu cardio, sunt fan cardio și de asemenea, după ce, să vedem dacă un adolescent vrea să scadă în greutate și are disponibilitate și trebuie să-și facă disponibilitatea de a merge măcar de 5 ori pe săptămână la sală, câte o oră, eu așa recomand, de 3-4 ori să facă antrenament cardio, iar o dată de 2 ori poate să facă și exercițiu de tonifiere. Ceea ce aș recomanda, metoda circuitului și metoda sau functional training. Cred că sunt cele mai utile pentru această categorie de vârstă. De asemenea, să lucreze foarte mult cu greutatea corporală și mai puțin cu acele echipamente care sunt în centre de fitness. Pentru că atunci și conștientizează mai mult mișcarea, eficiența este mult mai mare la nivel muscular și controlul muscular și motor și efectele sunt mult mai vizibile.
Am înțeles. Deci, în primul rând, găsirea unui exercițiu fizic care să-l atragă pe adolescent. Cardio. Așa. Constanța, un anumit timp pe săptămână și zilnic, practicarea dacă se poate. Deci, recomandarea mea este zilnic o oră. Bun. Care ar fi totuși, pentru că e vorba de practicarea pe o anumită perioadă de timp, o perioadă îndelungată, pentru promovarea unui stil de viață proactiv? Îmi place foarte mult acest termen de stil de viață proactiv. Consider așa că îmbină două elemente importante, sănătatea și cu viața noastră, cu stilul nostru de viață. Toată lumea își dorește și tinde să aibă un stil de viață cât mai echilibrat. De fapt, sunt tot felul de emisiuni, vin specialiști din diferite domenii care promovează acest stil de viață echilibrat. Toate studiile au demonstrat că pentru combaterea obezității, pentru că asta este topicul acestei emisiuni, nutriția și cu exercițiu fizic trebuie să lucreze, astfel încât să conlucreze, astfel încât să îl ajute într-adevăr pe subiectul în cauză, iar acest ajutor trebuie să fie particularizat și individualizat în mare măsură. Revin la studii, studiile demonstrează că undeva la nivelul ăsta de combaterea obezității, nutriția are un rol de 70%, deci major, iar exercițiul fizic 30%. Dar nu se poate una fără cealaltă. Adică, deși ni se pare că nutriția, sau studiile demonstrează că nutriția are impactul cel mai mare, fără activitatea fizică, nutriția poate ajunge până la o anumită limită, prin dietele respective recomandate de medicii nutriționiști. Limita aia poate fi depășită doar prin exercițiu fizic. De asemenea, exercițiul fizic, fără o susținere, să zic o hipocalorică, că asta e de fapt ideea, deci cu un aport caloric scăzut, la fel, poate să intervină până la un anumit nivel, de acolo nu mai merge exercițiul fizic, organismul se adaptează la nou statut și slăbirea nu mai are loc în același ritm, ca și în prima etapă, să zic. Și atunci, întotdeauna, recomandarea noastră este ca cei care vor să înceapă un program și de activități fizice să consulte și un medic nutriționist, un specialist în nutriție și dietetică. Pentru că doar în acest fel această scădere în greutate este sănătoasă, cum zicem noi, poate contribui la optimizarea sănătății în niște termene și niște parametri care vor asigura un status și medical și de viață confortabil și normal. De asemenea, a doua recomandare este să meargă la un specialist de activități fizice. Eu recomand profesorii și antrenorii personali, cei cu studii mai îndelungate. Nu vreau să fiu aici restrictivă, dar și ca pe orice piață a muncii sunt diferite categorii de persoane care activează în domeniul ăsta a activităților fizice. Dar pentru cei, mai ales cu cei care, până la urmă, obezitatea este o categorie care are nevoie de un ajutor suplimentar față de cei care sunt normali, ponderali și care doresc doar să aibă o condiție fizică bună sau să-și îmbunătățească puțin forma fizică. Și atunci eu consider că aici trebuie puțin niște studii de specialitate mai aprofundate, trebuie să se adreseze și programe să fie astfel concepute și implementate la acest indiviz încât în primul să nu facă rău. Exact cum e în medicină acel principiu primul non nocere. Același lucru cred că trebuie aplicat și în domeniul activităților fizice. În primul rând să nu îl punem pe adolescentul nostru într-o situație în care efortul pe care îl prescriem sau tipul de exercițiu fizic pe care îl recomandăm să nu lezeze muscular, articular, să nu solicită foarte mult organele, sistemele individului, decât treptat și adaptat, astfel încât el să poată face față acestui tip de efort și să se poată adapta. Pentru că, exact cum se întâmplă și în nutriție, eu nu sunt specialist în nutriție, dar să zic că puținele mele cunoștințe demonstrează acest lucru, nu există rețete miraculoase care pot fi aplicate în 2-3 zile și sunt, să zic eu, pierderea în greutate este ceva wow. Aceeași chestie se întâmplă și în domeniul activităților fizice. Nu vreau să mă repet, dar vreau să punctez acest lucru. Ca să fie eficient un program de activități fizice trebuie făcut în timp îndelungat. Eu aș recomanda
luni de zile. Odată, în primul rând, spre un an de zile ca să ajungă la greutatea corporală pe care, să zic eu, o recomandă graficele pentru categoria respectivă de vârstă. Iar după aia, aceste activități fizice pe care el le-a făcut inițial să scadă în greutate, să devină parte din stilul lui de viață. Activitatea, noi trebuie să asigurăm, pe lângă hrană fizică, să zic o hrană nutrițională, trebuie să asigurăm hrană mentală, să citim, să ne informăm și să dăm ceva și pentru corpul nostru. Pentru că sănătatea e cea mai importantă. Da, un pic ați anticipat următoarea întrebare. Dacă trebuie avut ceva în vedere înainte de a începe un program de exerciții fizice și da, sportul nu poate fi practicat la voia întâmplării, ci doar cu ajutorul unui specialist, așa după cum ne-ați spus. Aici, dacă îmi permiteți, aș puncta doar un singur lucru major, cred eu. Acești adolescenți au familii și familiile lor trebuie să-i susțină. Mi-ar fi plăcut să-i susțină până să ajungă în această categorie de obezitate, ca să zic eu, cum o clasificăm noi. Și în momentul când vin la un specialist în activitățile motrice, în momentul când vin la noi, ca să zic așa, în primul rând ar trebui să ne informeze vis-a-vis de background-ul lor medical. Adică noi trebuie să știm dacă au de la medic, asta presupune să fi făcut niște investigații medicale, au câteva tipuri de exerciții contraindicate, dacă au în familie antecedente medicale majore, cum sunt cele cardiace sau de diabet. De asemenea, dacă au, să zic, anumite contraindicații pentru un anumit tip de exercițiu. Sunt copii care au alergii la mediul acvatic, la clor din apă și de asemenea noi trebuie să știm de acest lucru. Mai ales că exercițiile acvatice au o eficiență foarte mare în combaterea obezității. Adică, cumva, familia trebuie să, și familia, și adolescenții, că dacă sunt mai mari, atunci e mai simplu de comunicat cu ei, dar dacă sunt mai micuței, copii până în 10-12 ani, familia cred că trebuie să se implice foarte activ în tot ceea ce fac și să fie conștienți că dacă nu fac nimic, lucrurile nu se rezolvă de la sine. Ei trebuie să țină o legătură foarte strânsă cu antrenorul sau cu expertul în activități fizice, unde îl duc pe copil să facă programul ăla de activități fizice și de asemenea cu medicul pediatru, cu medicul curant al lor. Pentru că și pentru noi este foarte important să știm care este background-ul medical al subiecților noștri și întotdeauna vom ține cont atunci când prescriem, sau puțin acum am luat medical, prescriem exercițiu fizic, că ar trebui să fie exercițiu fizic, chiar prescris cum prescriu medicii tratamentele, că recomandăm și chiar îi asistăm, că bănuiesc că lucrurile trebuie asistate, să știm aceste lucruri, pentru că atunci serviciile noastre au clar altă calitate și efectele și combaterea acestei obezități, în mod sigur, va fi mult mai scurtă și mult mai eficientă. Până la urmă există deficiență. Și oare ce ar trebui să știm referitor la riscurile, dacă există riscuri la care se expune o persoană cu obezitate făcând sport? Riscurile pot să fie variate. În primul rând, trebuie să noi ca specialiști, în moment când lucrăm cu acești copii cu obezitate sau acești adolescenți cu obezitate, trebuie să monitorizăm foarte bine, să vedem cum răspund la efort, să nu intre într-o zonă de colaps, să vedem cum reușesc să-și coordoneze mișcările, pentru că necoordonarea mișcărilor este un semn clar de oboseală și poate să aibă și altă cauză medicală. Sau dacă au capacitate de echilibru, la fel, aici zona tot medicală. De asemenea, dacă ei pe parcursul activităților fizice nu se hidratează corect, aici este oarecum și recomandarea speciilor, cum să facă hidratarea timpul efortului, este foarte importantă. Astea sunt, să zic eu, ca și riscuri strict legate de tipul de efort. De asemenea, sunt riscuri legate de tipul de activitate fizică. Pentru că, așa cum ziceam, eu recomand foarte mult acele exerciții cardio, dar pot să mă duc și să recomand, adică parțial recomand și exerciții de tonifiere musculară.
Și manipularea unor aparate dintr-o sală de fitness sau alegerea unor echipamente neadecvate pot duce la accidentări, care de regulă sunt urmate de repos fizic și atunci, clar, tot ce am muncit o perioadă de timp cu subiectul nostru se pierde. Da. Pentru că când vorbim de activitățile fizice, să știți că munca este foarte grea, efortul este foarte mare. Dar pauza scurtă efectiv resetează totul și atunci trebuie să o luăm de la capăt. Ceea ce nu este de dorit. Foarte mulți dintre tinerii cu obezitate, de obicei la prima accidentare sau prima solicitare mai grea, tind să renunțe. De așa au ajuns în situația în care sunt în mare parte dintre ei. Sunt și o categorie care au obezitatea dată de niște probleme de sănătate, dar din păcate trendul ăsta pe care noi, de stil de viață pe care noi îl avem acum, cu tot ce se întâmplă vis-a-vis de alimentația noastră, vis-a-vis de stilul de viață, adică faptul că online-ul, televiziunea, tot felul de device-uri tehnologice ne ocupă foarte mult din timpul nostru, automat ne duc spre o zonă de sedentarism. Și atunci, sedentarismul inevitabil duce spre obezitate în foarte multe cazuri și, din păcate, marea problemă la acești copii sau la acești adolescenți este faptul că dacă în perioada asta de adolescență, când ei ar trebui să arate bine, sunt perioada în care ei floresc, ca să zic așa, în viața lor, nu pun accent pe cum arată, în mod sigur, ulterior, lucrurile astea se vor duce într-o zonă mult mai critică.